Salutare, dragi prieteni! Astăzi vom încerca să facem ceva distractiv, să tragem la țintă cu un pistol cu discuri și cu un pistol cu ventuze. Ținta este selectată, primul pistol armat și dăm drumul. Primul pistol, cel cu discuri, a fost jalnic. Trecem la pistol cu ventuze și îi dăm drumul. Nu. Următor. Nu. Și ultimul glonț. Am zgâriat dinozaurul, dar acesta încă stă în picioare, trebuie să-l termin. Este timpul să schimbăm lucrurile și să devenim serioși. Va rezista oare dinozaurul nostru asaltului nemilos al robotului? Vom vedea. Și începem antrenamentul. Pregătește-te, domnule dinozaur. Ajunge la noi. Ajutor, domnule robot. Robotul a încurcat de data asta dinozaurul. Va fi împușcat de foarte aproape. Și se pare că domnul dragon dinozaur a ajuns la noi. Nu avem un câștigător detașat. În concluzie, dragi prieteni, să știți că violența nu rezolvă nimic niciodată. Cel mai bine este să fii pacifist. Și astfel se rezolvă multe lucruri. Iată! Fiți pacifiști!